la emoții, da? Să știi că toți avem emoții. Eu am emoții de fiecare dată când ies să vorbesc, crede-mă. Stau și mă întreb, oare ce voi spune și de data aceasta? Ea spune tu, bună ziua! Bună ziua! Câți ani ai tu, Beatrice? 7 ani. 7 ani. Și ce piesă ne vei interpreta tu astăzi? Valsul nemuritor. Valsul nemuritor este o piesă foarte frumoasă pe care tu ți-ai ales-o și ți-e place foarte mult. Crede-mă, știi care e șmecheria cu emoțiile? Toți avem emoții. Fără emoții n-am putea să facem muzică, fără emoții n-am putea să facem artă, da? Șmecheria este următoarea. Începem muzica și lași să curgă. Și nu te gândi că ai emoții și că nu știi în locușorul ăla acolo. Și știi că ți-am mai spus eu la un moment dat, unde nu știi, repeți prima strofă. Sau ce ți amintești. Haideți să o încurajăm. Beatrice Mădărășanu, Valsul nemuritor. Hai, curaj! Ai greșit vreun vers? Nu. Ai văzut? Ce? Înseamnă că